invitat. Îl introduce pe Alexandru Răducanu, care este fondatorul Business Room și de Market, un om extraordinar, fără de care n-am existat noi aici astăzi. El este vinovat pentru toate lucrurile frumoase care se întâmplă, dar îți mulțumesc foarte mult. Deci să o găsiți pe Dana și în paginile revistei Business Room pentru luna martie-aprilie și cu siguranță că mai pregătim o surpriză extraordinară. Eu vă mulțumesc că v-ați suportat până acum și noi de legate vă lăsăm la Alexandru Răducanu. Vă mulțumesc și la mulți ani! Mulțumesc și eu, doamna Săbuică, pentru prezentarea minunată. Am văzut că toată lumea a ascultat cu sufletul la cămără prezentarea, ceea ce m-a convins că din universul de interes feminin, moda și hainele sunt prioritate zero. Profit de ocazie să deschid o paranteză, pentru că suntem la acest domeniu de design, vestimentație, modă, creație, frumusețe, și să mulțumesc că dată pe câteva bună creator Instagram foarte multă înțelegere și care este și este hashtag și are o organizație respectiv Copte de Luisa Criminciun, mulțumesc Luisa că ești alături de noi și sunt convins că în curând te vom vedea și pe tine cu o prezentare la o revenire Business Woman. Până atunci mă recomand rubrica Copte de Luisa Business Woman. Pentru a trece la următorul nostru moment, o să luăm o pauză de 5-10 minute, să ne reculegem după acest dialog vestimentar și trecem la următoarea noastră prezentare. Vom mai avea cam 45 de minute după această pauză pentru a atinge și ultimele prezentări ale zilei. Pauză, 5-10 minute.